Ivon că partenerul este din Ungaria. Și iată și favoriți în seara aceasta, cu numărul 27, Dmitri Timohin, Ana Bezikova, reprezentând Rusia, campionii ai Rusiei în 2003-2004. Și putem observa chiar pe fundal pe faimosul Donnie Burns, dansator de forță, campion mondial de 14 ori, acum prestând în calitate de arbitru. Vreau să atrag atenția telespectatorilor noștri că acesta este un concurs profesionist. Deci toți acești dansatori sunt dansatori profesioniști. Ei au părăsit statutul de amator, la ora actuală având statutul de profesionist. Dansul este meseria lor. Superb, superb. Iar tot ceea ce ne-au prezentat va fi judecat de 9 arbitri din Italia, Japonia, Anglia, Scoția, Austria, Rusia, Serbia, Norvegia și Germania.